Intră în arenă. Bă, ne dă un spawn point. Da, bătesc. Da, mă, dați-vă aici spawn point. Eu am dădui. Hai până. Du-te în colț. Stres pe AWN point regat. Regat. Bă, point. Începeți în 3. Hai că ăsta n-are spawn point. Bă, de ce am mute? Mai mă mute. Uite, cannot send cat mesaje. Mute. N-ai mă mut. Că nu merge să-ți dau. Uite-te și tu pe partajare. Uite, te uiți? Uite, Nu e nicio partă. uite, uite-te. Uite-te și tu ce zice aici. A. Vezi ce zice? Nu știu ce ți-are. Ce faci, bă, cu hack-ul? Ha? Ce faci cu hack-ul? Am doar sprint-ul, atâta. Bă, ia vezi tu. A, păi că e Anis. Dă-mi un spawn point. Uite așa se scrie. Uite, bă, merge clear lag. Și să nu mai ai lag. Scrie tu. Doar că fără punct. Da. Păi, ia pune și să. Uite că mie merge spawn point. Uite, mie merge. Și mie. E, bă! Robert! Gata, încearcă acum. Ia încearcă. Așa, gata. Acum scoate-i. Da. Cum ai spus? Care spawn point? Deci tu startul. Portă pit. Pleacă de aici. Hai, bătaie, start! Stai că mă să... Stai, bă, lasă, mă! Gata, bătaie! Unde pune bătaia? Bă, ce? Vei primi acum. Ce vă cu toporul? Nu mai da. Uite ce... Nu mai da, mă! Îți bag eu una în dinți. Nu spune. Uite, mă, un topor cu fire aspect. Yay! 1. Yay! Măcar nu am cu sabia. Nu. Trebuie să câștigi. 3, 2, 1, start! Hai mă, să luptăm! Lasă-mă, nu mai da, mă! Gata. Hai, Pe mine o sabie. Vrei să-ți enchantez cu bușăv? nu știu, da. Bun, n-am bragit-o. Pentru că el a câștigat. Șoftici? Smite, 4 și routing 2. Ce faci, mă? Ce faci, mă? Îți dau bani, copile. Nu mai da mine. Te mai aftica atâta. Ah. Așa. M-am bragit-o. Hai. Lasă să intre în arena. Păi, bă, dacă să nu zici că sunt nesimțit, îți dau și ție ceva. Enchantat. Bă, dă-i toporul meu ăsta cu fir aspect.
Nu, îi dau ceva, niște buți enchantat la River 6. Îi vrei? Ia-i. Fire Protection 1. Mai bună că nimic. Și vei mai primi o sabie de lemn enchantată. De 30? Da. Cu sharpness 3. 7.75 attack damage. Îl vei bate cumva? Nu știu. Puneți mă buții, bă. Că-s mai bune cât ăștia de redă. Da. Eu spun. Da, bine, aruncă atunci. Aruncă, dacă nu-ți plac. Dă-i lui. Nu-mi trebuie. Ține mă totuși dacă ți se distrugă ea. Da, da, da. Hai, te dăm start-o. Hai mă, Asta acționează după 10 minute. gata, cu arcă și la mare. Primești o casă de asta. Încetarea River 3. Nu mai da, mă! Copile, ești retard. Vrei bani? Eee, Ce vrei? Vrei să vezi cum mor? Deci vrei bătaie? E sigur? bă, sparge-la aia. Ia niște apă. Lasă-mă, hai contra mine. Hai mă, bătaie, bă, copile. Eu contra tine? Nu tu, ăla versus mine. Stai că mă dau și eu. Ia spune ce pățești, bă. Zici, ia niște ce ieșiși. Că se oftică, bă, lasă-mă pe ăsta, că ce m-a ofticat copilul în lume. Ok. Pumpkin. Pie. Hai mă, intri. Ianis. Pe server. Hai că intră, hai, intră în arenă odată. Hai cu mine, vrei bătaie cu mine sau cu cine vrei? Bă, nu cu alea de dude. Vrei? Îți fac... Bine, mă, bine, mă. Uite, ți le dau eu pe ale mele. Nu, Bă, nu, lasă-mă pe mine. cu ce? Am voie, că voi faceți. Voi, cu creativ. Da, trebuie să ai operator. Nu e da. Nu, bă, că ce ai făcut tu aseară? Uite, stai bă puțin că pun și eu o portiță. Pun o portiță aici. Așa. Bine, hai, game, mă. Ești gata? Acum am Knockback 2 și Fire Aspect 1. Hai. Vezi că e o ușiță, bă. Îmi fac ușiță. Fuck you! Ha, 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 ha. Bă, vrei să facem noi doi, Robert? Nu, lasă că asta e în direcție. Păi mie, de ce îmi scrie decora book building blocks? Mai vrei bătaie, mă? Că ți s-a stricat casca. Ești prost. Vrei să-ți dau bani? Salvă. Nu știu. Mai vrei, voi, Anise? Că vreau să te bați cu ăsta de la început. Vrei? Să vedem care bate. Vrei? Vrei să te bați cu ăsta de... Pleacă, mă! Ok. Am o chestie.